Salutare tuturor, aici un CS. Așa, hai să-i dăm drumul. Așa, n-ai și renunță, iar pe Miraj, da, vreau pe ele, e un accent acolo. Să dați like și subscribe, la una nici la alta, le vreau pe ele, Haideți să-i dăm drumul, cu joaca. Hai și renunță, nici la alta, le vreau pe ele. Alta. Nu știu unde e. N-aș renunța, nici la una, nici la alta. Vreau pe ele. Nu te cred, bă, al meu nu mă ține. Nu la alta, le vreau pe ele. Pe ele. Bă, dă-o, frate, bă, de aici, bă, cu ținta aia de... Mai zic eu ce, de la distanță aia, de cap mie. Le vreau pe ele. Pe ele.
Sau, uite, mă bag și aici ca să sigur că bag și aici. Just no. Și vrei să mai vorbim să bă, da, uite cum stă pe aia. De ăla. Că și-l vedeam pe el, da. Se parcă da. Nu vine să cred că nu mai avem glanțe. Și vrei să mai vorbim să zim să el viento. Oh. Nice. Doamne ferește, uitați cum am dat molotovul ăsta. Roșu parcă. O dată. Uite mă, ies fix în ei, mă, frate. Dar nu înțeleg, mă, de ce sunt așa prost, mă? Ce prost sunt. Dar de unde să știu și eu că sunt acolo toți? Și vreau să... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121,
Opa, în sfârșit, în sfârșit, în sfârșit. Sfârșit. Și vrei să mai vorbim să? Dă-mă să-i. Așa cum... Poate mă atingea. Nu, bă, nu te cred, mă stau cu fața undeva și arăt. Long, блин. Taci din gură. Беги, блядь, Эрос. Не пикай, не пикай, не пикай, не пикай. Omoară mă și ăsta. Da, eu mă și la asta. Hai, te rog. Bravo, puiul meu. Când mor eu se termină runda, adică dacă nu sunt eu aici, pierdem meciul. Că e greu cu mine, într-adevăr, poate mai pierd și eu, dar totuși. Eu și un căpuț, măcar. Uite, când fix când nu iau o armă și... Uite. Bibi. Ia, poate scot. Okay. Stai jos. Bă! Curumati. Și vrei să mai vorbim să... Știu că nu mă dă bine, dar e o poziție de-a mea. O pasă l-am dat de plictisal așa. Nici eu nu știu ce am dat, dar am dat eu ceva. Mamă, ce e pe short acolo. Am urât ăsta 3. На Б выходит. Мид. Вышли на Б.
aici. Short, nu? Păi și ce să fac acum, vorule? Mamă, cum i-am părgelit pe ăștia aici. Mamă, ce frică mi-a fost de ăla. Măcar să mă țineți mie de acolo, că măcar atât am meriș. Nici un kill. Nici un kill. Și vrei să mai vorbim să ne gazăm să shop. Poate ne simt și mie un kill. Squeezy. Ce vrei să ne jucăm să ne bem să... Am ieșit. Ioi.
Așa încet. Așa. Ne? Mamă, să vezi acum ce era. Mi-am luat de ăsta așa. Nu te cred, nu mai avem ulanță, nu știu ce să da, și mie asta voricul. Ce vrei să... Ăla. Stai așa. Palace. Palace. Nu, bă, stau, oleu. Cum am putut să trag așa, Doamne, mă, viață. Nici ala nu mă ajută. Unu viață are, bă, unu viață, bă. Chiar așa? Mă, frate. Diffusing. Până ajungi tu. Face seara, ei. Am luat și unul, dar nu-i de ajuns. Dăm flash așa peste poate pică. Nu, cred că pică, da. Mid. Bă, cum? Nu are cum, mă, frate. Uite-mă, frate, cu cine mă joc eu. Nu-mi place mie. Uite, mie nu-mi place jocul ăsta. Dacă mă joc cu boss de ăștia care doar se plimbă pe harta asta, mă enervează. Mă enervează la maxim când văd că sunt boss de ăștia așa și să vai de steaua lor. Nu-mi place de nicio culoare. Să nu-i văd aici. Plece de aici, țai, oleu, aoleu. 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 Haide să vă arăt niște smoke-uri și niște flash-uri astea pe aici. Dă la teros. La ce m-am băgat, mă, frate? La ce m-am băgat? Ce vrei să... O să vă arăt doar pe ancient. Cum? Pe ancient. Că nu mai am chef să vi le arăt și pe celălalt. Sau o să vi le arăt și pe celălalt, că nu e mare bai. Nu-i bai. Ca să dai, trebuie să... Stați așa să iau runda asta ca să am bani. Ai obișnuit ăsta. Futuți.
Suck. Rez. Obișnuit am dat eu. Uite pe ăștia. Ne, am pierdut și prima rundă. Până ajung eu la bombă, se face pe mine. Să vezi că pot să iau. Bă, da aici. Să vă arăt smoke-urile. Și cum... Am uitat că aici e, mă, pe obișnuit. Era smoke-ul ăsta, nu mai știu cum era smoke-ul. Aici era smoke-ul, dacă nu înșel. Da, smoke-ul, frumos. Da, smolly. Nade și faceți acolo ăsta, așa. După aia, la important, venea și dădea flash-urile astea așa. Flash. Nu flash-ul așa. Nu le dădea așa, vă zic sigur, nu le dădea așa. Nu le dădea așa. Vă arăt pe lângă asta. Da, știi ceva? Uite așa, bam, frumos. Și tot pe competitiv, aici așa. Uite, vă arăt pe Vertigo. Lasă Ancient. Vă arăt pe Vertigo și pe Ancient. Că... mai am chef să... Nu mai știu ce smoke era, dar în fine. Așa. Să dacă mai știu. Nu mai știu, cred că. Unde era că era? Uite aici, așa era. Uite aici. Nu mai știu. Și până... Stai aici, nu mai știu. Chiar nu mai știu, îmi cer scuze, dar chiar nu mai știu. Să dau smoke. Să dau smoke-ul. Chiar nu-l mai știu. Să dau smoke-ul. Vă arăt molotovele, dar trebuie să-mi bag la tero. Să ne băgăm la tero, că sunt mare. Mare jucător. Mare jucător. Mare campion. Mare jucător. Mare campion. Să ne iau un deagle așa de... Un tag de ăsta așa de... Să vă arăt. Bam, așa. Le punem aici. Și ca aici era, nu? Bam. Frumos. Aici. Frumos. Acolo. O să vă mai arăt. Hop. Așa. Îl punem aici. Îi, domnule. Mă, lasă-mă, vărule, în pace, că nu-mi iese asta bine. Mă enervezi și tu. Nu m-a picat, nu, frate. Nu știu unde e. Da. Chiar nu mai știu unde îl dă. Nu așa.
Chiar nu mai știu cum îl dădeam. Uite-l și pe ăsta aici. Sară la balcon. Mă jucărie. Da, să mai încercăm o dată, poate nu știu eu să dau smoke ăla și poate cere statul pe tine te rugă. Și dacă nu ești eu minte aici. Nu mai bugul acela. Nu mai e. Pui așa. Nu era ăsta. Aici trebuie să fie molotov. Da. Nu știu. Uite, vi-l arăt pe ăsta, uite așa. Uite așa, ăsta așa. Și ăsta pică fix aici, uite așa. Uite așa, pică aici. Și pică pe aici, așa, și acoperă ăsta pe aici. Mai era unul să pice aici, dar nu mai îl țin eu minte. Așa. De exemplu, aveți o rundă importantă și vreți să faceți, nu știu, să mai luați o rundă asta, că e importantă, foarte importantă. De exemplu, asta nu e importantă, că nu se gătă ăștia. Și nu mai știu. Trebuie să faceți pe shift încet. Dați molotovul. Îl dați. Bam. Bam. Frumos. Ați dat smoke pentru acela. Bam. Dați un flash. Spargeți ăsta. Numărul pe ăsta dacă aveți, dacă să zicem că tu ești bun. Bam. Mai faci un kill aici. De-aia întreagă mai bine întregeam. Așa, plantezi bomba. Poate să vă joace pe aici. Mai faci un kill, că tu ești bun. Și mai stai, mai faci un kill, că tu ești bun. Frumos. Așa. L-ai văzut pe ăsta. Deci încă mai faci un kill, că tu ești bun. Și cam atât. De exemplu, vrei să intri pe B. Cum aș da smoke pe B sau așa? Aș intra prin B, nu aș intra prin B. Pe jos, că e mai greu, e mai așa. Hai să arăt. Uite, mă jucam și obișnuit planșa asta. Oleu, oleu. Eu tot timpul dădeam. Bam, așa. Dădeam aici smoke sau molotov. Ce-o fi? Mă verificăm. Bam. Bam, dădeam smoke. Dădeam un de-asta. Băgam de-asta. Verificăm și noi intrăm. Să zicem că tu ești bun și te uiți pe aici prin site. Asta ar trebui să faci. Plantezi bomba și, de exemplu, ești 1v5. Pe joc cu boți acum. De exemplu. Te pui în poziția asta. Îi dai lama că tu ești bun. Îl omori pe al tău că te... Mai faci un kill că tu ești bun. Faci încă un kill că tu ești prea bun. Na. Să zicem că ai făcut ace. Cam asta, atât.
dă-ți mai vreau și pe Miraj. Aici, pe Miraj este de Tero. Este de Tero. Trebuie să intri pe Tero ca să poți să dai. Mare jucărie. Îmi trebuie un de ăsta și un de ăsta. Vă trebuie să aveți 2 smoke-uri. Voi, de exemplu, vreți să faceți, cum se zice, fake B, fake A, scuze. Trebuie să aveți 2 smoke-uri la voi. Să intrați aici. Bam. Unul din A să dea flash-uri și unul de aici să dea smoke-urile astea. Să vedem pe astea așa. Să dea smoke-urile astea așa. Așa. Să dea smoke-urile că o să faceți un fake nemaipomenit. Așa. Unde a picat aia? Ia uitați unde a picat aia. Uite aici. Uite aici. Aici a picat aia și ocupă tot smoke-ul ăsta aici și mai poți să te urci de aici. Dacă mai vreți sfaturi, îmi scrieți în comentarii și vă dau. Deci, smoke-urile astea, unul pică aici și unul pică aici și acoperă toată zona aia de acolo. Acoperă. Așa, de să văd dacă sau de aici, să nu știu de unde era. Așa, să zicem că tu vrei să intri în mid și vrei să intri, de exemplu, short. Te bagi aici și pui, uite aici, așa, acolo. Acolo, la aia. Și sari. Fără nimic, doar sari. Tu intri frumos. Bam, stai așa să mai iau eu ceva, cum mai întrebe ceva. Bam, tu ești bun, îți iei flash, îți iei de-astea așa. Îți iei de-astea pe aici. Îți dai un fake de ăsta așa. Îți dai acolo. Bam, mai dai un de ăsta să nu intri. Îți mai dai un de ăsta că tu ești bun. Ai omorât de 1, de exemplu, mai 2. Încă aproape 3. De exemplu, știi, intri că de exemplu, poate fac rush pe mid. Dai un molotov acolo, cum v-am arătat. Dai flash-uri, dai un de la fake. Că nu te mănâncă mâna. Să apeși pe click-ul ăsta. Eu au avut de-astea așa, urâte de-astea. Așa. Nu ați văzut smoke unde pica. Dar pică 100% acolo. Pică. Nu știu ce să mai vă arăt. Pe A, de exemplu, dacă voi faceți asta. Dacă voi faceți asta. Deci dacă voi faceți asta, sunteți numărul 1. Sunteți numărul 1. Sunteți. Stai să văd dacă era smoke bun. Da, a picat aiurea. De exemplu, tu ai dat un flash, l-ai amețit pe ăsta, l-ai omorât, de exemplu. Tu dai molotov casă. Îți iese. De exemplu, îl omori. Mai omori unul, că era palat. Plantezi. Bam, frumos. Frumos. Bam. Tu dai unul de jungle. Te bagi jungle. Bam. De exemplu, tu ai vrut să tragi din greșeala așa la mișto și ai făcut kill. Acum tu vezi că al tău e short. Bam, îi dai capșul ăsta și ai plecat. Și ai făcut testul. Frumos, frumos, atât așa. Eu am fost Andrei, să dați like și subscribe la meme -KB4X. Eu am fost Andrei, v-am pupat.